Am revenit în direct, dosar de politician. Președintele României nu crede în moțiunea de cenzură care va fi depusă de PSD, pe care de consecință vom avea două tururi de alegeri la alegerile locale pentru primari. Asta dacă nu se întâmplă ceva spectaculos. Pentru că în ultimul an, cum vă spuneam, președintele României a obținut din punct de vedere politic cam tot ce și-a dorit. Europarlamentare, referendum, câștigarea alegerilor prezidențiale, dărâmarea guvernului Dăncilă și acum alegeri în două tururi și alegeri anticipate. Cei de la PSD, pe de altă parte, spun că au voturile necesare pentru a da jos guvernul Orban. Numai ce te faci, pentru că dacă va cădea acest guvern, se deschide calea anticipatelor. Dacă nu cade guvernul Orban, atunci rămân două tururi de alegeri. Și cum spunea Ludovic Orban acum câteva zile, PSD trebuie să se decidă dintre două rele pentru PSD, trebuie să aleagă fie vot în două tururi, fie anticipate. Surprinzător ar fi dacă s-ar întâmpla ambele variante sau cel puțin una dintre ele. Lucrurile astea se discută pe scena politică, toată lumea își face calcule. Miercuri, guvernul își angajează răspunderea pentru vot în două tururi, apoi așteaptă mișcarea celor de la PSD. Dacă guvernul cade, Ludovic Orban este obligat pe cale de consecință să-și dea demisia. Ce se întâmplă însă cu guvernarea? Rămâne de văzut. Discutăm însă despre locale. Avem intervenția lui Nicușor Dan, singurul candidat la alegerile pentru primăria capitale anunțat deja. A intrat în cursă Nicușor Dan cu susținerea parțială a celor de la USR. Discutăm despre primăria capitală, discutăm despre ce se întâmplă de fapt în România. Cine are de câștigat pentru dacă se implementează votul în două tururi cu câteva luni înainte de alegerile locale? Evident, cei de la PNL, cel puțin arată, așa arată sondajele. Dar poate că se vor întâmpla și surprize. În a doua parte a emisiunii sunt alături de mine, Cristian Popescu, viceprimarul PNL al sectorului 2 din capitală. Bună seara. Bună seara, mulțumesc pentru prezență. Mihai Goțiu rămâne alături de noi, senator USR. Și bună domnul seara, Daniel Băluță, primarul sectorului 4 din capitală. Bună seara. Și viitor candidat. Și dumneavoastră, domnule Băluță, și dumneavoastră, domnule Popescu, exact. De la viceprimar veți dori să ajungeți primar, că așa e logica politică, să spun așa. Haideți să vedem declarațiile președintelui României, care, vă repet, foarte sigur pe sine, spune că această moțiune de cenzură nu are cum să treacă și că proiectul în două tururi este practic închis. PSD a anunțat deja moțiune de cenzură până la sfârșitul acestei săptămâni. Ce șanse dați acestui demers și cât de aproape ar fi guvernul de obiectivul anticipatelor? Asta vom vedea. Povestea cu moțiunea o auzim de când a anunțat guvernul că dorește să-și angajeze răspunderea. Să vedem practic. Practic, domnule Popescu, practic ce se va întâmpla? Moțiunea nu va trece și se va adopta votul în două tururi. Spuneați mai devreme că câștigătorii suntem noi, cei de la PNR. Eu cred că, în primul rând, câștigătorii sunt cetățenii României care vor avea ocazia să-și aleagă un primar reprezentativ. În al doilea tur, e clar, o majoritate dintr-o comunitate își va putea alege primarul. Într-un tur, sigur, poate fi un câștigător detașat sau poate fi un câștigător cu foarte puține voturi. Poate fi un primar ales cu 10% sau 15% din trei alegători, ceea ce nu este corect într-un fel și nu este reprezentativ. În două tururi, cetățenii își pot alege primarul pe care îl doresc cu o majoritate simplă dintre alegătorii care și merg la vot. Și de ce ați luat decizia asta politică acum, înainte, cu câteva luni de alegeri locale? Partidul Național Liberal susține public alegerile pentru primarii în două tururi de foarte mult timp. Există chiar și un proiect depus, cred că de mai bine de 2 ani de zile. Sigur, și alte partide susțin acest lucru, și colegii de la USR și colegii de la PMP. Într-un stat democratic mi se pare corect ca primarii să fie aleși în două tururi. Bun, este o discuție despre o iminentă, până la urmă, atacare la Curtea Constituțională acestui proiect în două tururi. Mai pe românește, dacă acest proiect rămâne și guvernul Orban în picioare, cel mai probabil Mihai Goțiu, președintele Camerei, președintele interimar al PSD Ciolacu, va ataca la Curtea Constituțională acest proiect de lege și acolo se poate întâmpla
chestiunea neprevăzută de care spuneam. Curtea să spună, domnule, mai sunt 3-4 luni până la locale, nu aveți îndituirea și dreptul să schimbați legislația electorală înainte de alegeri locale cu câteva luni, e și decizia Comisiei de la Veneția și să rămânem în logica de un tur. Da, și aici e discuția politică complicată între dumneavoastră de la USR și cei de la PNL, în special pe mari de orașe. În primul rând, noi susținem, asta e clar, două tururi de scutin și teoretic cu motiv de atacare la Curtea Constituțională putem observa că ține de o motivație extrinsecă alegerii în două tururi. Deci nu că nu ar fi democratică sau nu ar fi utilă, ci dacă se poate face această modificare cu 3 sau 4 luni înainte. Și aici, într-adevăr, sunt niște discuții legate de recomandările Comisiei de la Veneția și de decizii anterioare ale Curții Constituționale, dar, atenție, sunt niște discuții într-un alt context și nu sunt, pe de-o parte, se spune, această predictibilitate, stabilitate cu câteva luni înainte, în același timp, în motivări, apar și în recomandările Comisiei de la Veneția, se face referire la faptul că problemele acestea apar când se restrâng niște drepturi ale celor care candidează, ori acest lucru nu se întâmplă. Dacă cei de la PSD vor ataca, vom vedea modul în care judecătorii de la Curtea Constituțională vor interpreta aceste recomandări. Dincolo de orice dubiu, din punctul meu de vedere, e nevoie de revenirea la alegerea primarilor în două tururi. O dezbatere publică, am spus și în prima parte a emisiunii, există în societate de mult timp, dincolo de orice sondaje, percepția mea, că a fost jurnalist și care urmăresc și primesc mult feedback din societate, este că există o susținere publică pentru revenirea la două tururi. Dacă s-a introdus votul într-un singur tur, exista? A fost o opoziție, eram atunci în societatea civilă și eram împotriva. Exista sprijinul opiniei publice? Da, și a fost... Nu a existat sprijinul opiniei publice. Din câte îmi amintesc, atunci nu știu să se făcut sondaje, dar cei care eram atunci n-a fost în politică... Cine a introdus votul într-un singur tur pentru primar? Introdus cei care acum sunt partenerii noștri, cel puțin parțial. Adică colegii, liberal. Da, colegii de la PD, în special cei care erau atunci în PD, partea de care apoi a venit în PNL. Aici e o întreagă discuție. Eu am fost între cei care și atunci am susținut pe motivele intrinseci ce înseamnă două tururi. Un primar trebuie să aibă reprezentativitate. A fost o dezbatere și în Senat și am susținut și atunci ca și contraargument la faptul că nu ar fi un vot negativ. Da, când cineva care ia 30 sau 40% în primul tur nu mai reușește să mai ia restul de 10% care mai are nevoie pentru cel de-al doilea tur, înseamnă că în societate, în acea comunitate, nu are încredere. Un primar care nu beneficiază de încrederea comunității respective cât mai mare, chiar să vină cu niște reforme sau cu niște măsuri geniale, s-ar putea să aibă o problemă de implementarea lor. Votul în două tururi, până la urmă, ajută votul politic. Da, ajută, exact. Celor exact. De la PSD în momentul de față, în sensul că PSD stă foarte prost în sondaje în comparație cu 2016. Trebuie să înțelegem. În două tururi, orice candidat al PSD, practic, se bate cu o coaliție de dreapta, orice ar face primarul ăla e destul de greu să câștige. Din nou nu vorbesc din logica partidelor, ci din logica ceea ce e mai bun pentru cetățean. Pentru a obține sprijinul pentru turul al doilea, indiferent de la cine ar fi candidatul, trebuie să negocieze cu celelalte partide. Și nu e vorba de a negocia voturi, ci măsuri, pentru că voturile acelea nu vor veni automat. Mi-aduc aminte la Cluj, momentul 2004, când cei de la UDMR anunțau că îl susțin necondiționat pe candidatul PSD de atunci, împotriva lui Emin Buc, pe domnul Ioan Rus. A fost o mare parte dintre cetățenii de etnie maghiară din Cluj care s-au dus și au votat cu Emin Buc. De ce? Pentru că în negocierile directe pe program a venit cu niște lucruri care s-a adresat direct comunității maghiare și a luat acele voturi necesare ca să câștige și să recupereze un handicap care era destul de mare atunci, 10 sau 15% după primul tur de scrutin. Deci acest tur al doilea, dincolo, extrem de dincolo, asta, dincolo dintre, de înțelegerile dintre partide, am trăit tot la Cluj când s-a făcut o coaliție anti-funar cu toți
candidații s-au adunat în jurul candidatului opoziției la Gheorghe Funar și a câștigat Gheorghe Funar. Deci nu a fost suficient. Doar să din două tururi atunci. Din două tururi. Asta vreau să spun. Aceste coaliții, că se mută automat voturile dintr-o parte într-o alta, mai ales la legile de primar, nu sunt adevărate. Deci concluzia adică ar fi... primarul care intră în turul al doilea trebuie să convingă dincolo de promisiunile celorlalți competitori electorali, chiar trebuie să-i convingă pe cetățenii să-și obțină voturile în plus. Deci contează, bun, politic contează, domnule Băluță, sau nu e important votul politic? Adică contează ce face un primar sau, de fapt, ce program are un candidat sau contează mai mult votul politic? Este trist când ajungem să conteze în primul rând votul politic, pentru că, vedeți dumneavoastră, străzile nu fac politică, școlile nu fac politică și, în general, tot ceea ce înseamnă administrație publică nu are o legătură strânsă cu factorul politic, ci are legătură cu o prestație administrativă menită să crească valoarea societății respective. Însă vreau să subliniez următorul lucru. Într-adevăr, colegii mei fac politică și mai puțin pun accentul pe nevoile reale pe care comunitățile le au. De ce spun asta? Pentru că suntem exact ca în fabula Câinele și Cățelul, în ideea în care colegii de la PNL și de la USR doresc egalitate, dar nu pentru căței. De ce spun asta? Dar cine sunt căței în parabola asta? Sunt cei din fabulă, deci căței politici cine sunt? Nu identifică cu foarte mare exactitate. Din pe vremuri erau dulăi, acum dulăii s-au transformat în căței, politic. De politic, e ca normal și forță, să se întâmple lucrul acesta, pentru că trebuie să reținem următorul aspect. Dacă discutăm despre schimbarea regulilor în timpul jocului, nu e un lucru corect. Dacă discutăm despre Comisia de la Veneția, este destul de mare această ipocrizie de a spune că astăzi e ok ce spune Comisia de la Veneția, când nouă nu ne convine, nu e ok ce spune Comisia de la Veneția. Dar nu e vezi povestea românească? Comisia de la Veneția a spus foarte clar vederea legată de restrângerea unui drept. Eu vă apreciez foarte mult, dar încercând să verticalizăm, știți, exact ca la fotbal, dumneavoastră ne dați mingea în tribune. Important e să fie pe terenul de joc. Și realitatea este asta. Avem asta o constituție. Asta mingea pe terenul de joc. Să știți că important este să reținem că alegerile trebuie făcute exact așa cum vor oamenii. Și cu asta sunt de acord cu dumneavoastră. Cum vor oamenii. Astăzi este acest sistem. El, fără niciun fel de problemă, se poate modifica. Dacă luăm în considerare prevederile constituționale, ce spun că, virgulă, cu un an înainte de alegeri nu este ok să schimbăm regulile, atunci este bine pentru noi toți să le aplicăm. Oamenii la firul ierbii ce spun, da? Că de-aia v-a invitat și pe dumneavoastră și pe domnul Popescu. Adică când mergeți într-o piață, nu știu, piața Sudului, prin cartierul dumneavoastră, prin sectorul dumneavoastră, oamenii vă trag de mânecă și vă spun, domnule, vreau vot în două tururi. Uite că am văzut la televizor, era dezbaterea de la televiziune, la B1TV sau din altă parte, vreau neapărat două tururi. Asta spun oamenii. Știți când ce mă întreabă? Oamenii? Ce oamenii spun? Vrem străzi, vrem spitale, vrem reabilitări, vrem parcuri, vrem școli, vrem... Asta vor oamenii. Mai puțin sunt preocupați de acest aspect, dacă vreți, pur tehnic, legat de cum se întâmplă din punct de vedere politic lucrurile deci acestea. Deci pe oamenii nu interesează dacă este într-un singur tur sau două tur. Asta spuneți dumneavoastră. Rezultatele sunt... Pe anumite sondaje, spun cei de la PNL, asta zic, domnule, 80% din români, bun, n-am văzut încă studiu, își doresc alegeri în două tururi. Putem face referendum. Nu e niciun fel de problemă, este o modalitate... Deci de interesată. Este o modalitate prin care putem... întreba oamenii dacă sunt de acord sau nu sunt de acord cu acest sistem. Să nu confundăm prioritățile, adică modul în care te duci să discuți cu oamenii, îi întreb care le sunt prioritățile și o întrebare punctuală, vrei un tur sau două tururi? Adică sunt două lucruri diferite. Evident că prioritățile sunt lucrurile pe care evident o administrație publică le face. Bun, e vorba un de alt nuanță, avantaj, adică oamenii nu te trag de mânecă pe stradă, pe dumneavoastră, domnule Popescu, vă trag oamenii de mânecă, domnule, vreau neapărat două tururi sau într-un singur tur, adică există componenta asta politică, există în discuția de zi cu zi. De viața cotidiană, de școli, de educație, de parcuri, de drumuri, dar dacă se pune problema alegerilor pentru primar, oamenii majoritar doresc alegeri în două
votului. Pentru că avem o viață politică atomizată. Sunt multe partide. Poate că în Anglia, unde este un sistem mult mai... nedemocratic, ca și Statele Unite. Da, sunt două partide principale și atunci se merge pe alegerile într-un tur, un sistem majoritarian. Democrația noastră este mult mai tânără. Avem încă multe, multe curente și democratic ar fi să fie ales în două tururi și oamenii, dacă îi întrebi, spun că vor în două tururi. Și totuși vrem și mai spun asta, m-a mai spus cineva pe stradă că vor să nu mai avem pensii speciale. Asta, uite, că dacă tot m-ați întrebat... E complicată cu pensiile speciale. Eu vă spun ce v-au zis oamenii astăzi prin sectorul 2. Eu pe stradă și discut cu oamenii. Legat de ce înseamnă un al doilea tur și de ce înseamnă prioritățile oamenilor. În primul tur avem 6, 7, uneori 10 candidați sau mai mulți cu o diversă ofertă electorală. Foarte rar se întâmplă și am observat, din păcate, inclusiv la legile prezidențiale, au învățat cei care sunt în acel moment în funcție să fugă de confruntări directe și de prezentarea directă a ofertei. Când se ajunge la alegeri în două tururi, acest lucru nu se mai poate întâmpla și fiecare candidat are obligația și trebuie să vină cu, apropo ce discutam, parcuri, soluții pentru parcuri, soluții pentru spitale, pentru școli, ca oamenii să aibă șansa să decidă mult mai avizat. Ar fi interesant dacă această campanie va fi centrată pe lucrurile astea. Alături de noi este Nicușor Dan, candidat la primăria Capitalei, susținut de USR deocamdată. Bună seara, Nicușor Dan! Bună seara! Aceeași întrebare, știu că mergeți prin București, vorbiți cu oamenii, asta faceți de ani buni de zile. Ce spun oamenii? Adică pe lista de priorități e chestiunea asta cu un vot în două tururi sau un vot într-un tur? E ceea ce rezultă din discuții? Nu, sunt două planuri. Pe primul plan sunt chestiuni concrete, dar dacă ajungi să faci politică și știți că noi românii toți fotbal, da, la fotbal avem, și politică. Da. Și agricultură. Oamenii vorbesc de două tururi, pentru că ei corelează un tur cu un monopol al primarului. Un primar care e suficient de abil să-și facă niște relații și să rezolve niște mici chestiuni, prin avantajul de notorietate pe care îl are, are mari șanse să câștige încă un mandat. Și stați puțin, aici să facem o dezbatere. Să facem o dezbatere, pe dacă e un primar prost și nu face nimic, îl scot oamenii cu picioare în fund. Un primar care nu-și face treaba, nu are de unde să stea la un 20 și ceva de procente, 30 de procente, da? Da, nu are cum. Dacă ești prost... 70-80, cum să domnul Bolojan. Dacă vreți să... Așa este, da, da. Dacă îți faci treaba, ai 70%, ca Boc, de exemplu, da? Da, sau Emil Boc, într-adevăr. Dar cineva care e la 25%, nu cred că e un primar care și-a făcut treaba. Și într-un sistem de un singur tur, primarul ăla de 25% are mari șanse să câștige. Păi cum, că nu e matematică. Dumneavoastră sunteți cu matematica. De exemplu, că doamna Gabriela Firea la București stă pe 25%? Ea stă pe 30-35%. Să fie păi pe logica dumneavoastră este bătută, doamna Firea, chiar și într-un singur tur. Pe logica, Firea stă la 70% ca Boc? Nu. Stă la 30 și ceva. 30-35 și dacă sunt 4 candidați care iau fiecare între 25 și 10-15, păi, câștigă încă un mandat. Păi și e vina doamnei Firea că sunt 4 candidați la 20%? Eu sunt. Nu, dar din punct de vedere democratic e mai bine ca în primul tur toată lumea să-și exprime opțiunile, chiar pentru partide care o să aibă 2%, 3%, pentru că asta e democrația. Un partid care începe în viața politică și care nu are resurse, într-un alegere, într-un singur tur, niciodată nu o să fie votat, pentru că toată lumea o să dea un vot util și o să se concentreze pe primele 2-3 partide. Aș vrea să mai fac o remarcă. S-a spus că e prea târziu acum că schimbăm regulile timpul jocului. Eu sunt în Parlament, în Camera Deputaților, în Comisia de Administrație Publică și acolo de acum 3 ani și jumătate, sistematic, la 2-3 luni a venit câte o lege care propunea schimbarea alegerilor dintr-un tur în două tururi și majoritatea PSD-ALDE, cum era la vremea aia, s-a opus spunând
o să facem noi o comisie de cod electoral să se rezolvăm toate problemele astea. Și tot amânând. Da, a fost nedemocratic lucrul acesta? Vi s-a părut nedemocratic acest lucru, această opțiune pe care niște oameni aleși au avut-o, dânsii au reprezentat imaginea părerii electoratului la momentul respectiv. Până la alegerile anticipate sau alegerile la termen, aceasta este, din punct de vedere democratic, opțiunea pe care au avut-o alegătorii. Vi se pare incorrect acest lucru? Opțiunea alegătorilor poate fie pe un tur sau pe două tururi, dar nu, hai să amânăm până când nu mai avem timp să dezbatem. Alegătorii au desemnat niște reprezentanți, asta este rolul Parlamentului. Nu cred că în programul lor electoral a scria hai să amânăm orice dezbatere legată de codul electoral. Puteți verifica, dacă nu credeți, puteți verifica acest lucru. Nu a fost în programul electoral schimbarea codului electoral. Este o realitate, aveți dreptate. Refuzul dezbaterii. Bun, Nicușor Dan, e o discuție politică. Evident că cei de la PNL au tot interesul să adopte proiectul cu două tururi de alegeri. Pe de altă parte, acum mulți ani, și era o întrebare pe care am adresat-o și invitaților din platou, acum foarte mulți ani, au fost argumente solide pentru votul într-un singur tur. Mi-aduc aminte, chiar parte din societatea civilă, foarte mulți analiști, foarte mulți jurnaliști la momentul respectiv, când cei de la Partidul Democrat Liberal au impus proiectul cu un vot într-un singur tur, au câștigat, să spun așa, dezbaterea publică, aducând argumente solide pentru un vot într-un singur tur. Iar acum sunt argumente politice contrare. Oare nu e mai important să vedem ce fac oamenii pe care alegem ca primari? Nu cum ajung ei acolo? La momentul la care s-a schimbat legea alegerilor locale, eram un mic ONG care se ocupa tot de salvat București, bineînțeles. Și ne-am exprimat punctul de vedere contra modificării de la două tururi la un tur și, din câte mi-aduc aminte, cea mai mare parte a societății civile s-a manifestat în sensul ăsta. Păi și atunci, cum au reușit să tracă proiectul? Pentru că, așa cum spune domnul Păluță, a existat o majoritate în Parlament în acel sens. Uite, eu vă dau o soluție de ieșire din această ecuație și dumneavoastră și colegii de la USR pot sprijini pe candidatul de la PNL și atunci puteți discuta despre această reprezentativitate. Chiar este o opțiune extraordinară pe care o puteți face și sunt convins că aveți energia necesară. Știți foarte bine că vă respect deosebit de mult și apreciez activitatea pe care o faceți. Dar este o opțiune, puteți să-i sprijiniți pe colegii de la PNL în acest sens și îndeplinim mai multe condiții. Și dumneavoastră și domnul Goțiu. Vă spun sigur că dacă va fi alegeri și se va ajunge cumva să fie alegeri într-un singur tur, opoziția va avea un singur candidat. Și va fi Nicușor Dan, asta e opinia mea personală. Sunt dator cu un răspuns și pentru dumneavoastră și pentru domnul primar. Partidul Național Liberal, sigur, susține două tururi pentru că considerăm că este mai democratic, dar Partidul Național Liberal va propune candidați în toate localitățile care sunt pregătiți să câștige și într-un tur și în două tururi, pentru că astăzi românii ne-au confirmat că ne-au dat votul de încredere la ultimele două alegeri, ca principalul partid, și este datoria noastră de a propune candidați care să fie pregătiți și pentru un tur și pentru două. Nicușor Dan susține altceva. Nicușor Dan, de câteva săptămâni, și cred că nu v-a schimbat opinia, spuneți, dacă nu sunteți dumneavoastră candidatul unic al Dreptei în București, Dreapta va pierde în fața Gabriele Firea. Și mai spun ceva, politica nu este despre hai să arătăm că suntem puternici. Eu nu cred că ăsta e scopul politicii, așa cum îl vor cetățenii. Eu cred că scopul politicii este ca capacitatea unui partid să aleagă pe oamenii cei mai buni care pot să ocupe o funcție publică. Și dacă un partid, eu cred că cetățenii ar aprecia enorm ca un partid așa de mare și de pe val cum este PNL-ul în momentul ăsta, să spună, uite, pentru funcția asta publică, noi avem foarte mulți oameni foarte potriviți la noi în partid, dar credem că e mai bun ăsta și îl punem pe ăsta. Sau îl invităm să se înscrie în partid. Un semn de mare normalitate și un pas înainte în democrație. Sau îl invităm să se înscrie în partid. Depinde în care partid, Nicușor Dan, ai înființat, apropiați, ai tăi înființat Partidul Uniunea Forțelor Locale. O să mergeți cu candidați pentru primarii de sectoare și pentru primăria capitalei în formula asta, pe platforma acestui partid, sau aștepți în continuare o alianță cu cei de la PNL, cu cei de la
plus, dacă o să fie cazul? Nu, nu, nu. Am spus foarte, foarte clar că acest este doar un instrument tehnic care răspunde la o chestiune tehnică. În momentul de față, eu sunt un independent care pe o posibilitate destul de probabilă a alegerilor într-un singur tur, crede că opoziția trebuie să aibă un candidat unic și eu candidez la asta. Dacă opoziția o să aibă un candidat unic și nu o să fiu eu, o să-l sprijin și nu o să candidez împotriva lui. Asta e o chestie interesantă. Adică credeți că vor fi alegeri într-un singur tur? Nu în două tururi? Eu cred că în momentul de față șansele sunt jumătate-jumătate. În secunda în care vorbim, sunt într-un tur. Corect. Păi da, are forță PSD-ul să dea jos guvernul? Sunt mai multe obstacole. Mai este, deci sunt două lucruri. E o chestiune care ține de moțiunea de cenzură, care și aici e pe buchie de cuțit, și după aceea este o judecată a Curții Constituționale, care nu e vorba aici de Curtea de la Veneția, care vorbește de 12 luni, dar doar de restrângerea drepturilor, de la un tur la două tururi nu se restrânge, drepturi se extind. E vorba de mai multe decizii ale Curții Constituționale care vorbește de un termen de 6 luni. Și discuția e extrem de supoasă dacă se aplică sau nu se aplică. Deci, dincolo de ce se întâmplă cu moțiunea, mai este un obstacol la Curtea Constituțională. Păi stați puțin, se aplică sau nu? Dacă zice Comisia și Curtea Constituțională 6 luni înainte nu poți modifica? Nu spune Comisia. Asta. Curtea Constituțională. Cum e la Curtea Constituțională? Decizia Curții, mă scuzați. Jurisprudență pe multe alte chestiuni tangențiale care se pot aplica sau nu. Și asta tot Curtea Constituțională să decide dacă se aplică și în cazul ăsta sau nu. Și nu vi se pare un abuz să încercați să schimbați această modalitate? Mi se pare un abuz că această chestiune nu a fost pusă de Parlament în dezbatere 3 ani în această legislatură. Pentru că n-a avut o majoritate. Legislatură a fost o comisie de cod electoral. Pentru că n-a existat o majoritate și din acest motiv... Nu, pentru că a existat o voință majoritară care pur și simplu a evitat dezbaterea. Au fost mai multe proiecte de legi care au fost blocate în comisii. Dacă ne uităm de cât timp stau aceste proiecte de legi în comisii, abuzul e destul de evident. Sunt termenele de raport care sunt depășite cu ani. Președintele comisiei, care a fost de la PSD și care avea obligația să pună pe ordinea de zi, pur și simplu nu și-a îndeplinit obligația. A putut să nu respecte termenele de raport și intrarea legilor la vot în plen în toată această perioadă. Din acest motiv, astăzi guvernul României nu mai este PSD. Din acest motiv, suntem în pragul declanșării unor alegeri anticipate. Pentru lucrurile acestea, evident, fiecare partid politic își asumă erorile. Dar, de fapt, aceasta este situația în acest moment și este corect să luăm în calcul deciziile Curții Constituționale. Da, îmi dați voie să vă spun, în drept, încă din perioada dreptului roman, există un principiu care sună, așa îl spun prima dată în latină, nemo auditur propriam turpitudem a elegans. Adică nimeni nu poate invoca în favoarea sa propria încălcare a legii sau un abuz. Deci oricine poate să invoce, domne, sunt sau nu eu sau nu în abuz faptul că se dă această ordonanță sau asumare cu 4 sau 5 luni înainte de alegeri, dar nu cineva de la PSD. Adică ține de originile sistemului de drept de 2000 și ceva de ani, ca cineva să nu poată să invoce propria vinovăție ca argument în favoarea sa. Cu tot respectul, fiecare partid politic este făcut din oameni. Și dumneavoastră sunteți un membru al unui partid politic care deseori, și am văzut și constat cu plăcere lucrul acesta, nu vă înscrieți de fiecare dată într-o opinie comună. Sunteți un om care ați învățat să vă exprimați punctul de vedere și de aceea îmi place foarte mult modul în care procedați. Tot așa, în fiecare partid politic, tocmai pentru că este făcut din oameni, sunt mai multe atitudini, sunt mai multe conduite. Totalul lor duce, după cum vedeți, la situații neplăcute în care un guvern cade, la situații în care există posibilitatea ca chiar și un parlament să ajungă în iminența alegerilor anticipate. Dar fie că ne place, fie că nu ne place, în acest moment
termenul pe care Curtea Constituțională l-a dat de 6 luni ar fi încălcat prin această modalitate. E o realitate. Am doar foarte scurtă întrebare. În interiorul PSD le-ați cerut colegilor să pună acea lege pe ordinea de zi și să respecte legea? Deci, în interiorul partidului, cu certitudine fiecare dintre noi, pentru că este un forum democrat și la dumneavoastră și la PSD, simplu, da sau nu? În plan personal, vă imaginați că această problemă am pus-o. Însă, ca și la dumneavoastră, decizia aparține partidului. Chiar dacă dumneavoastră nu ați fost de multe ori de acord cu președintele partidului nostru, domnul Dan Barna, asta nu înseamnă că deciziile USR nu au fost cele care au fost, chiar dacă dumneavoastră nu v-au plăcut în mod deosebit. Este o realitate. Bun, o secundă, Nicușor Dan, bun. În momentul ăsta, cei de la PNL au anunțat data de 1 martie pentru a veni cu candidați la alegerile locale. Aseară, Raleș Bogdan a confirmat încă o dată, Partidul Național Liberal va avea, a spus-o și domnul Cristian, Dan Cristian Popescu de la sectorul 2, că vor avea liberalii candidați proprii în toate unitățile administrative și pare încheiată discuția de acum câteva săptămâni în care dumneavoastră spuneați vreau sprijinul PNL pentru a candida la primăria capitalei, pentru a învinge-o pe Gabriela Firea. Ce urmează să se întâmple în pasul 2? Pentru că eventuale negocieri, dacă au avut loc, se pare că au eșuat între dumneavoastră și PNL. Eu știu și informația este publică. Faptul că PNL-ul a comandat un uriaș sondaj pentru toate localitățile din țară și cu o componentă semnificativă pentru București, ceea ce un partid serios trebuie să facă în momentul în care își desemnează candidații. Aștept ca, știu că USR-ul de asemenea își face propriul sondaj pe toate localitățile din țară. Nu cred. Cred că declarațiile de până acum sunt declarații de așezare la masa negocierilor între toți actorii politici, pentru că PNL-ul nu avea încă un nume de candidat care să aibă, pe care lumea să-l identifice așa cum identifică, de exemplu, Nicușor Dan. Ei erau într-o oarecare defensivă și atunci cu declarația asta foarte agresivă sunt vă asigurăm că o să avem candidat, e un mod în care opinia publică este avertizată, vedeți că suntem și noi aici. Eu nu sunt convins că o să mergem 3-4 candidați împotriva Gabrielei Firea. Nu sunt deloc convins. Împotriva sunt optimist că o să ajungem la o înțelegere până la urmă. Bun, asta într-un singur tur. În două tururi, practic, în liberalii nu ar avea nevoie de o înțelegere cu Nicușor Dan. În două tururi e mult mai simplu. O să fie candidatul opoziției, o să câștige în turul 2 și atunci o să fie mici combinații între cei 4-5 jucători de pe partea dreaptă să vedem cine intră în turul 2. Nici combinații în ce sens? Aranjamente permutări, voia să sună matematic. Combinații în sensul de alăturări, de negocieri, de alăturări. Cum e foarte posibil o alăturare între PNL și PMP, de exemplu, lucruri de felul ăsta. Între Nicușor Dan și PNL? În fine, sunt posibilități pe care cred că fiecare dintre noi le explorează. Da. Despre asta discutăm, de asta dezbatem ca să înțelegem ce ni se va întâmpla sau ce se va întâmpla. Oricum, sunt nisipuri mișcătoare, nimeni nu știe nimic clar. Bun, mulțumesc pentru intervenție, Nicușor Dan. Poate reușim să facem o legătură și cu un posibil candidat al PNL pentru primăria capitalei. L-avem pe domnul Dan Cristian Popescu, candidat pentru sectorul din partea PNL. La PNL sunt măsurați așa, Raleș Bogdan, care a confirmat lucrul ăsta, aseară spunea că s-a răzgândit Raleș Bogdan, acum două săptămâni spunea să fiu scos de pe sondajul de opinie, acum a nuanțat declarația, este Raleș Bogdan, este doamna Violeta Alexandru, ministru muncii, este Ciprian Ciucu, da, candidat PNL, Cristian Ciucu și cine mai este, domnule Popescu? Cred că este domnul... Aveți foarte mulți candidați. Ionel Dancă, Ciprian Ciucu. Ciprian Ciucu, da. De la sectorul 6. Cei patru, da? Sunt sigur, n-am întrebat exact, oricum sondajul este gestionat de conducerea partidului.
Sunt minim 4 candidați și cred că este și domnul... Și vi se pară candidați bravi și sunt și de puternici? Domnul Orban nu este testat, dar în sondaj apare și domnul Nicușor Dan. Deci, sigur, nu din partea PNR, pentru că nu este membru PNR. Dar, încă. Încă, poate se înscrie, da. Când apropo, ați fi de acord să se înscrie Nicușor Dan în PNL? Adică cât contați dumneavoastră că sunteți la masa mai mare a PNL București? Eu am multe puncte în comun cu domnul Nicușor Dan, am absolvit tot matematica, deci aș fi de acord cu drag să se înscrie în Partidul Național Liberal. Sigur, e vorba de opțiunea dânsului. Și este un candidat reutabil. La ultimele alegeri a fost pe locul 2, trebuie spus adevărul. Acum trebuie văzut ce ne este în sondaj, adică ce vor bucureștenii. O să vedem când va fi gata sondajul, dacă bucureștenii mai consideră această variantă ca principal competitor al domnului Firea, sau poate este un alt candidat care are mai mari șanse să câștige Bucureștiul, pentru că este foarte important, într-adevăr, pentru București ca doamna Firea să plece din fotoliul de primar. De ce spuneți chestia asta așa? Pentru că managementul, eu nu sunt de acord cu dumneavoastră. Managementul dânsei este deficitar. Am înființat niște companii care au secătuit bugetul public, care au mărit cheltuielile pentru personal extrem de mult. A tocat banii publici pe lucruri mai puțin utile, cum ar fi tot felul de concerte. Și atunci cum explicați cota de încredere pe care o are adresa, o să vedem la alegeri cota de încredere. Chiar ne spunea domnul Nicușor Dan despre cifrele pe care eu le are. Eu nu cred că dânsa stă atât de bine, pentru că odată intrați într-o logică electorală, scorul va fi mult mai mic. Am spus, este un management prost, nu este inadmisibil ca în anul 2019-2020 să fie cartiere întregi fără căldură, fără apă caldă într-o capitală europeană, în timp ce se cheltuiesc zeci de milioane de euro pe luminițe și pe concerte. Este inadmisibil, este dovada unui management execrabil. Știți că e o problemă 5.000 comună de angajați pentru niște companii. Există în București, ca să știe cei care n-au aflat încă, compania pentru voluntariat făcută de Primăria Capitalei. Vă dați seama, o companie, un SRL pentru voluntariat. Nu e ideea voluntariatului să fie non-comercial. Sunt niște angajați pe bani publici care se ocupă de voluntariat într-o firmă de stat. Deci exemplele pot continua. Aș aduca și un răspuns, pentru că de 3 ani și ceva, că îmi place sau nu îmi place, jumătate din timp locuiesc la București. Și pot să compar cu Cluj, să ne înțelegem foarte clar. Am avut foarte multe... În ce sector stați? Am stat până acum o lună în sectorul 4 și o să revin la acest... Aveți viză de plătat? Și nu sunt viză de plătat, pentru că mă împart între Cluj și București și votez la Cluj. Veți vota la Cluj. Evident. Atenție cu flotantul. Dar vreau să spun, pentru că permis să fac această comparație, dincolo de criticile pe care le-am adus și când am fost în societatea civilă și jurnalist și ca și politician administrației conduse de Emil Boc, una dintre marile mele probleme în București este faptul că e aproape imposibil să ai viață socială din cauza mobilității. Nu poți dacă ai o oră sau două libere să te întâlnești cu prietenii, să stai, să discuți, să te... Nu poți, pentru că timpul ăsta îl pierzi pe drum. Și aici vorbim de mobilitate. Iar dacă stau și merg pe drum, și tot am zis că nu sunt, n-am buletin de București sau flotant de București, dar când trec pe lângă canale și văd cum iese căldura de acolo din canale și apoi văd factura la utilități, la avizier, spun, da, e o diferență enormă între ce se întâmplă în București și alte orașe din România. Păcat că foarte mulți bucureșteni nu ajung să vadă totuși care e viața bună, rea, de îmbunătățit din alte orașe mari din România și să compare cu București. Atunci cred că vor avea, dincolo de orice dubiu, răspuns. Și dacă vorbim de sectorul 4, domnul primar știe că ne-am întâlnit la problema cu parcul Tineretului, că stăteam în apropierea parcului Tineretului, unde s-a făcut fără aviz de mediu parcare, s-a tăiat din parc. S-a întâmplat lucrul ăsta la Cluj. Ce-a făcut? Parcare? Pentru toată lumea țipă că avem parcare. Numai să facem un exemplu. La Cluj, în urmă cu 3 sau 4 ani,
s-a pus problema să facă o pistă, o bandă în plus pentru mașini, care ar fi anulat o pistă de ar fi tăiat. Vă dați demisia din Parlament. Am răspunsul oficial al Ministerului Mediului de la APM. Vă dați demisia din Parlament dacă e așa? E pe site-ul Senatului. Vă dați demisia din Parlament dacă autorizația a fost emisă. Până la sfârșitul emisiunii caut pe site-ul Parlamentului răspunsului de APM, care spune foarte clar că nu este. Sunteți inclusiv sunt decizii în justiție. Sunt decizii în justiție, domnule primar, dacă autorizația de construire a fost emisă fără aviz de mediu. O să vă răspund și la aceasta înainte să spun doar atât. Văd că nu a fost necesar. Și disputa asta e interesantă. Ciprian Ciucu este alături de noi prin telefon. Bună seara, consilier general municipal din partea PNL. Bună seara. Bună seara. Nu mai sunt, am fost consilier municipal. Ați preluat o funcție importantă. Sunteți șeful Agenției Naționale a Funcționarilor Publici. Exact. Bun. Candidați la primăria generală, aveți și poziția asta, adică conduceți Agenția Funcționarilor Publici, dar faceți politică în același timp. Păi nu văd care ar fi problema. Nu este incompatibilitate. Păi nu, pentru că este o funcție politică, de demnitate publică. Ea se acordă doar politic. Nu poți să dai concurs pentru a fi secretar de stat așa de agenție în România. Ești numit politic, așa este normal să fie. Bun, care sunt șansele dreptei, să spun, sau forțelor de dreapta din București, pe care le cunoașteți foarte bine, mai ales în interiorul Consiliului General unde ați activat? Ați văzut cum s-au dat voturile, ați văzut cum a fost opoziția antifirea, de fapt, în ăștia ultimii trei ani. Sunt șanse ca opoziția să se cristalizeze împotriva stângii, împotriva Gabrielei Firea? Cum vrea Nicușor Dan, este foarte clar, este, se știe, în Consiliul General doar două partide nu au votat cu Gabriela Firea de-a lungul timpului, exclusiv PNL și USR. Deci de aici plecăm. Restul și ALDE și PMP la nevoie au susținut-o pe Gabriela Firea și acest mandat dezastruos. Din punctul meu de vedere, dacă avem și eu cred că vom avea alegeri în două tururi, atunci fiecare ne vom măsura forțele și vom merge cu candidații așa cum este normal separat. Dacă nu vom avea două tururi, ceea ce nu-mi doresc și ceea ce este puțin probabil să pice guvernul, dar dacă nu, atunci vom fi obligați să închidem casa. Asta înseamnă că trebuie să avem niște negocieri serioase între PNL pe de-o parte și USR și Plus pe de cealaltă parte, pentru a nu da nicio șansă PSD-ului în București. PSD a avut 7 primari de la aceeași partid, care în loc să se înțeleagă între ei și să administreze orașul, s-au certat, au dus conflicte interne și acest rezultat pe care îl vedem cu toții astăzi. Un oraș aflat în proces de dezintegrare. Deci noi suntem cumva obligați politic să smulgem Bucureștiul și primăriile de sector și primăria capitalei din ghearele PSD. Și dacă nu o vom face noi ca opoziție, va fi doar vina noastră. Pentru că ne bucurăm astăzi de încrederea bucureștenilor, asta se vede în sondajele noastre și chiar Nicușor Dan a publicat un sondaj și Dan a publicat, în fine, s-a scurs dată unui sondaj care arată că Partidul Național Liberal se află pe primul loc astăzi în preferințele bucureștenilor. Păi cum e posibil că acum un an de zile erau cei de la USR? Păi am beneficiat foarte clar de aportul pe care președintele Iohannis l-a adus. Adică sper eu că sunt doi factori macro care au contribuit. În primul rând este vorba despre campania pentru prezidențiale. S-a făcut un transfer de imagine și credibilitate despre președinte către noi. Și doi, reforma internă pe care a parcurs-o PNL București pe care nu poate fi negată de nimeni. Adică am avut și noi uscăturile noastre, care nu se mai află la butoane astăzi. Am venit cu o echipă formată din oameni competenți și integri, dar la toate sectoarele. Și prin munca noastră, cred că am început să recuperăm și decalajul și chiar am depășit alte forțe politice în București. Deci nu este sondajul nostru, noi în această perioadă îl desfășurăm pe al nostru, este un sondaj al unui independent, Nicușor Dan. Da, mulțumesc pentru intervenție. Am tras o concluzie, sau am cules de fapt o idee foarte interesantă. Mai direct spus, președintele Iohannis, dacă pune mâna deasupra creștetului unui candidat la primăria capitalei, ăla s-ar putea să ajungă primar general, nu?
domnule Popescu. Suntem la doar câteva luni de la o victorie istorică a președintelui Iohannis. A câștigat și primul tur și al doilea tur detașat în București. Și într-adevăr, se poate realiza un transfer de imagine, cu toate că președintele Iohannis este la Cotroceni, are alte preocupări, nu se amestecă atât de mult în alegerea unui candidat și în campania pentru locale. Dar sunt convins că și dânsul, pentru că locuiește în București, ar vrea un alt primar, nu mai vrea pe doamna Firea la... Spus că președintele Iohannis a împins pe agenda publică această discuție cu două tururi, scurtă pauză comercială și revenim în concluzie dezbaterii de astăzi.